Timp de aproape 50 de ani, lumea gemologică a cunoscut un fapt considerat sigur. Painitul era cel mai rar mineral de pe Pământ. Nu era o exagerare media, ci o concluzie științifică bazată pe realitate. Existau doar câteva cristale cunoscute la nivel mondial, toate provenite dintr-o zonă extrem de restrânsă, toate studiate și catalogate cu grijă. Apoi, această certitudine a început să se clatine. Au fost identificate noi zăcăminte. Iar un mineral considerat aproape unic a început, treptat, să fie găsit din nou. Cum este posibil ca o piatră declarată cea mai rară din lume să nu mai fie, la un moment dat, cea mai rară? Ce spune această schimbare despre limitele cunoașterii geologice? Și ce înseamnă, de fapt, raritatea atunci când vorbim despre Pământ? Acest documentar nu este despre o piatră exotică. Este despre modul în care știința clasifică raritatea, despre cum se construiesc ierarhiile gemologice și despre momentul în care o descoperire nouă obligă întreaga comunitate să-și revizuiască concluziile. Painitul este studiul de caz perfect. Un mineral care a trecut de la excepție absolută la un fenomen explicabil și care ne arată cât de fragilă este granița dintre ceea ce credem că știm și ceea ce planeta Pământ mai are de dezvăluit. Aceasta este povestea painitului. O piatră care a schimbat definiția conceptului de raritate. Painitul este un mineral extrem de complex, alcătuit în principal din calciu, zirconiu, bor și oxigen, cu urme de alte elemente care influențează culoarea și proprietățile. Este această combinație rară de elemente care îi conferă caracterul său unic și îl face să fie atât de apreciat de colecționari și cercetători. Duritatea painitului pe scara Mohs este de 8, ceea ce îl situează între topaz și spinel, făcându-le destul de rezistent la zgârieturi, dar mai moale decât corindonul. Culoarea painitului poate varia în funcție de prezența diferitelor impurități. Ruginiu castaniu sau roșu maro, datorită concentrațiilor de mangan. Portocaliu până la piersică, influențat de variații ale manganului și ale elementelor de tip fier. Violet sau violet închis, uneori datorită combinației de mangan și urme de crom. Tonuri mai palide sau cu reflexe, când concentrațiile de mangan sunt mai scăzute sau prezența fierului este mai redusă. Formele cristaline ale painitului sunt, de obicei, prismatice sau tabulare, cu fețe lucioase și un luciu sticlos intens, care poate varia în funcție de calitatea și claritatea cristalului. Nu este un mineral foarte mare ca dimensiuni. Cele mai multe exemplare se găsesc sub câțiva centimetri, iar cristalul tipic are contururi precise, aproape geometrice. Un alt aspect specific painitului este transparența și intensitatea culorii. Cristalele de calitate gemologică au o transparență moderată, până la bună, și o culoare uniformă, dar chiar și mici variații de compoziție sau prezența incluziunilor pot schimba subtil tonul și luciul. Aceste caracteristici fac fiecare cristal de painit practic unicat, iar diversitatea culorilor și reflexiilor este parte din fascinația pe care o exercită asupra specialiștilor. Painitul este un mineral extrem de rar, iar descoperirea sa, în natură, a fost aproape legendară. Pentru mult timp, planeta părea să fi oferit doar câteva cristale, toate provenind dintr-o zonă restrânsă din Myanmar, în apropierea orașului Mogok, faimos pentru rubine și safire. Această regiune muntoasă, cu roci metamorfozate, bogate în bor, a oferit cadrul geologic perfect pentru formarea painitului. Primele cristale au fost colectate în anii 50, iar pentru decenii, acestea au fost singurele exemplare cunoscute. În anii 90, au fost identificate noi zăcăminte tot în Myanmar, extinzând foarte puțin area de proveniență, dar fără a transforma raritatea painitului. Astfel, acesta încă rămâne unul dintre cele mai puțin abundente minerale de pe Pământ. Minele de painit sunt aproape exclusive, iar exploatarea lor este limitată, adesea efectuată manual, în condiții dificile de teren și cu acces problematic. Acest lucru contribuie la valoarea extremă a cristalelor de calitate, multe dintre ele ajungând direct în colecții private sau în laboratoare specializate, înainte de a fi puse pe piața gemologică. Astfel, painitul nu este doar o raritate prin compoziție și culoare, ci și prin originea sa geografică, un mineral cu o proveniență atât de limitată,
încât fiecare cristal are o poveste proprie, legată de munții și minele misterioase din care a fost scos. Istoria painitului începe cu o descoperire aproape accidentală. Primele cristale au fost identificate în anii 1950 în Myanmar, într-o regiune deja celebră pentru rubinele și safirele sale. La început, mineralul era confundat cu alte specii mai comune, datorită culorii sale și a formei cristalelor, iar denumirea sa nu a fost imediat stabilită. Painitul a fost recunoscut oficial, abia după ce cercetători specializați au analizat compoziția chimică și structura cristalului, stabilind că este un mineral complet distinct, rar și extrem de valoros. Timp de aproape 5 decenii, lumea gemologică cunoștea doar câteva cristale izolate, păstrate în laboratoare și colecții private. Fiecare cristal descoperit era o mică senzație, un obiect de studiu aproape legendar, care confirma raritatea absolută a painitului. În această perioadă, mineralul a devenit faimos nu doar pentru frumusețea sa, ci și pentru statutul său de cel mai rar mineral de pe planetă, cu exemplare care circulau foarte puțin, aproape exclusiv între cercetători și colecționari extrem de specializați. Primele exemplare de painit au fost atât de rare, încât multe dintre ele nici nu erau complet catalogate timp de ani de zile. Cercetătorii le studiau cu mare atenție, documentând fiecare cristal în parte, pentru a înțelege structura, culorile și proprietățile fizice ale mineralului. În această perioadă, fiecare descoperire nouă provoca o adevărată senzație în comunitatea gemologică. Era un eveniment care atrăgea atenția laboratoarelor și a colecționarilor din întreaga lume. În anii 70-80, painitul a început să fie menționat în catalogele internaționale de minerale, dar exemplarele rămâneau extrem de limitate. Cele mai multe erau păstrate în muzee sau în colecții private, iar vânzările comerciale practic nu existau. Fiecare cristal era considerat o raritate absolută, aproape legendară. Această perioadă timpurie a istoriei painitului a fost marcată de mister și exclusivitate. Pentru lumea largă, painitul era un mineral care aproape că nu exista. Chiar și după recunoașterea sa oficială, timp de decenii, oricine deținea un cristal de painit avea în mână o piesă aproape unică, cu valoare științifică și colecționare incomparabilă. Abia spre sfârșitul secolului al XX-lea, au apărut primele semne că painitul nu mai este exclusiv o raritate absolută. Noi zăcăminte au fost descoperite tot în regiunea Mogok din Myanmar, dar în locuri diferite față de cele inițiale. Aceste descoperiri au permis cercetătorilor să studieze mai multe exemplare și să înțeleagă mai bine variațiile chimice și fizice ale mineralului. Deși cristalul rămânea rar, cantitatea disponibilă a crescut suficient pentru ca painitul să fie recunoscut mai larg de comunitatea gemologică și să apară în catalogele internaționale sub denumirea oficială. Fiecare cristal descoperit era atent documentat, forma prismatică, luciul sticlos, transparența și nuanțele de culoare, de la castaniu roșcat la tonuri mai violet sau piersică, erau caracteristici analizate cu rigurozitate. Această perioadă marchează tranziția painitului de la legendă și raritate extremă la un mineral care poate fi studiat ordonat. Descoperirile au confirmat că, deși încă extrem de puțin abundent, painitul nu mai este doar o curiozitate de laborator. Raritatea sa absolută se transforma, încet, într-un fenomen documentabil, iar comunitatea științifică începea să înțeleagă complexitatea geologică care a făcut posibilă existența sa. În ciuda durității sale ridicate și aspectului atrăgător, painitul nu a fost niciodată un mineral utilizat pe scară largă. Raritatea sa extremă a făcut ca timp de decenii rolul principal al painitului să fie științific și colecționar, nu comercial. În primul rând, painitul este o piatră de studiu. Pentru mineralogi și gemologi, el a reprezentat un caz excepțional, un mineral nou, cu o compoziție chimică neobișnuită și o distribuție geografică extrem de limitată. Analiza sa a contribuit la o mai bună înțelegere a proceselor geologice bogate în bor și a condițiilor foarte specifice în care pot apărea astfel de minerale. În al doilea rând, painitul este o piatră de colecție. Cele mai multe cristale descoperite au ajuns în muzee, universități sau colecții private specializate. Valoarea lor nu este dată doar de frumusețe, ci mai ales de importanța istorică și științifică. Un cristal bine format, chiar dacă este mic, poate fi considerat o piesă de referință într-o colecție mineralogică.
Utilizarea în bijuterie există, dar este extrem de limitată. Doar cristalele transparente, fără incluziuni majore și cu o culoare atractivă sunt tăiate fațetat. Chiar și atunci, rezultatul este mai degrabă o bijuterie de colecție decât una destinată purtării zilnice. Painitul tăiat este rar întâlnit și atunci când apare, este tratat ca un obiect excepțional. Astfel, painitul rămâne un mineral al extremelor, nu un material industrial, nu o piatră de masă, ci un exemplu aproape pur, de valoare prin raritate și cunoaștere. Rolul său principal nu este să fie folosit, ci să fie înțeles. Valoarea painitului nu a fost niciodată determinată de cererea pieței de bijuterii, ci de raritatea sa documentată și de contextul științific. Timp de aproape 50 de ani, painitul a fost considerat cel mai rar mineral cunoscut, iar acest statut i-a conferit o aură aproape legendară. În acea perioadă, evaluarea sa nu se făcea prin prețuri de piață standard, ci prin importanța academică și exclusivitate absolută. Odată cu descoperirea unor zăcăminte mai consistente în Myanmar, situația s-a schimbat, dar nu în modul în care s-ar putea crede. Painitul nu a devenit un mineral comun și nici accesibil. Dimpotrivă, noul context a permis o evaluare mai nuanțată. Calitatea cristalului, claritatea, culoarea, dimensiunea și proveniența au început să conteze decisiv. Astăzi, cristalele brute bine formate sunt apreciate în special de colecționari și instituții științifice, iar exemplarele fațetate, extrem de rare, pot atinge valori foarte ridicate. Prețul nu este stabil, nu există o piață largă și transparentă, iar fiecare piesă este tratată aproape individual. Painitul nu se tranzacționează ca diamantul sau safirul. El apare ocazional, discret, în licitații specializate sau prin intermediul rețelelor private de colecționari. Statutul său actual este, așadar, unul aparte. Painitul nu mai este cel mai rar mineral din lume în sens absolut, dar rămâne unul dintre cele mai rare minerale gemologice cunoscute. Importanța sa nu a scăzut odată cu noile descoperiri. Dimpotrivă, a crescut, pentru că acum poate fi studiat mai bine, comparat și înțeles în profunzime. Painitul ocupă astăzi un loc special, nu ca simbol al luxului ostentativ, ci ca reper al modului în care știința redefinește raritatea. Este dovada că valoarea nu este fixă, ci evoluează odată cu cunoașterea, iar unele pietre își păstrează prestigiul nu prin cantitate, ci prin povestea pe care o poartă. Pentru o mare parte din istoria sa, painitul nu a fost o piatră de vitrină, ci una de sertar de laborator. Cele mai importante exemplare nu au circulat pe piață, ci au fost păstrate în instituții științifice majore, unde au avut rol de referință mineralogică. Unul dintre cele mai cunoscute și timpuri exemplare de painit se află în colecțiile British Museum, unde a fost depozitat ca mineral de tip, folosit pentru descrierea și validarea oficială a speciei. Acest cristal a avut o importanță fundamentală. Pe baza lui au fost stabilite proprietățile definitorii ale painitului, într-o perioadă în care existau extrem de puține exemplare cunoscute la nivel mondial. Alte cristale timpurii au ajuns în colecțiile unor instituții academice și muzee de renume, precum Smithsonian Institution, unde painitul este păstrat ca piesă de studiu și comparație. Prezența sa într-o astfel de colecție nu indică valoare comercială, ci valoare științifică. Fiecare exemplar documentează o etapă din istoria cunoașterii acestui mineral. Înainte de descoperirea zăcămintelor mai consistente, numărul total de cristale de painit cunoscute la nivel global era extrem de mic. Unele surse vorbesc de mai puțin de câteva zeci de exemplare confirmate, ceea ce explică de ce majoritatea acestora se regăsesc astăzi în muzee și nu în colecții private accesibile publicului larg. După anii 2000, odată cu apariția unor noi descoperiri în Myanmar, unele cristale au intrat și în colecții private, însă piesele istorice, cele descoperite înainte de această perioadă, rămân considerate exemplare de referință. Ele nu sunt importante pentru mărime sau culoare, ci pentru faptul că au definit, timp de decenii, ceea ce însemna raritate absolută în mineralogie. Astfel, painitul nu este legat de un singur obiect celebru, ca în cazul diamantelor faimoase, ci de un corp restrâns de exemplare instituționale, fiecare având un rol clar în construcția istoriei sale științifice. Prestigiul său nu vine din spectacol, ci din raritate documentată și din locul pe care îl ocupă în marile colecții ale lumii.
Interpretările moderne, neoficiale, îi atribuie uneori semnificații simbolice legate de unicitate, claritate și depășirea limitelor. Aceste idei nu provin din tradiții validate, ci din fascinația contemporană pentru raritatea sa extremă. Paradoxal, tocmai lipsa unei istorii ezoterice face painitul special. Este una dintre puținele pietre a cărei valoare nu vine din mit, ci din realitate. O piatră care nu a fost încărcată cu legende, ci descoperită, analizată și înțeleasă de știință. Astăzi, painitul rămâne un reper. Nu al luxului, ci al limitei dintre certitudine și necunoscut. Este dovada că raritatea nu este o etichetă fixă, ci o relație între ceea ce există în natură și ceea ce reușim să descoperim. Poate tocmai de aceea painitul continuă să fascineze. Nu pentru că este inaccesibil, ci pentru că ne amintește că pământul încă își păstrează secretele. Iar uneori, cele mai valoroase nu sunt cele împodobite cu mituri, ci cele care ne învață să fim mai atenți la realitate.